Vă salut, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou vlog cu Deliciile Marinarului. Și pentru astăzi vreau să vă pregătesc o rețetă de pui. M-am trezit de dimineață și aveam o poftă de pui și am zis, băi, astăzi facem pui prăjit. E ok, da, toată lumea face pui prăjit acasă, dar nu toată lumea îl face cel mai bun pui prăjit. Așa că haideți să-i dăm drumul la un cel mai tare pui prăjit. Dar, după cum știți, rețetele mele durează. Așa că înarmați-vă cu puțină răbdare, 8 ore, și o să faceți cel mai bun pui prăjit care l-ați făcut vreodată. Haideți să vedem ce avem aici. Acum să vedem ce avem nevoie. Avem 6 pulpe întregi de pui, le-am tăiat pe jumătate și le-am tăiat până la os, pe toate, și copenele și ciolanele și tot. Avem 6 pulpe, 100 de grame de zahăr brun, 100 de grame de sare, piper, usturoi, cimbru și oregano uscat. După cum știți, eu așa le folosesc în pliculețe de ceai. Avem aici 500 de grame de apă, o încălzim bine, punem sarea, zahărul, piperul, usturoiul, am văzut tot gata, uite, era să uit, și foi de dafin. 2-3 foi de dafin, după preferință. Am căzut 4, asta este. Și acum amestecăm bine, să dizolvăm sarea și zahărul, să infuzăm bine, cimbru și oregano. După ce a fiert în clocot, mai adăugăm încă jumătate de litru de apă, să fie undeva la 1 litru și ceva, până acoperim tot puiul. Asta o să fie prima infuzie care o să o facem. Acest pui să aibă parte de două marinări. Una cu ce avem aici, cu apa, și încă una avem cu lapte bătut. O să vă explic rând pe rând. În timp ce fierbe, vă explic, după ce o să fiarbă, o să infuzăm bine toate condimentele, le punem peste pui, acoperim cu un film și băgăm la frigider timp de 4 ore, 5 ore, acum depinde, cu cât o țineți mai mult, cu atât mai bine. Eu nu prea am timp, că diseară vreau să mănânc poi mine. Așa că o să fie 4 ore cu 4 ore. 4 ore cu baițul acesta și încă 4 ore cu laptele bătut. Am pus toate condimentele în apă, a fiert, am completat cu încă jumătate de litru, 1 litru de apă. Sper să fie de ajuns, dacă nu o să mai punem puțin peste. S-a dizolvat și sarea și piperul și acum să punem peste pui. Și cred că a fost la fix, fraților, a fost. Nici nu mă așteptam, deci 1 litru de apă la fix a ajuns să acopăr tot puiul. Acum să arăngem un pic, că se iei de tot. Acum o să pun un film peste pui și îl bag la frigider timp de 4 ore, 5 ore. Așa că revenim peste 5 ore să-l scoatem, să începem cu a doua marinare. Am scos puiul de la frigider, a stat undeva la vreo 4 ore, 4 ore jumătate. Acum trecem la partea a doua. Partea a doua am pregătit o pungă în aceasta mare, o pungă de plastic. Avem 1 litru de lapte bătut, avem paprika afumată, pudră de usturoi și pudră de ceapă. Ce o să facem acum? O să transferăm puiul în pungă. Am transferat puiul, ales cu paprika afumată, 2 linguri de paprika afumată. Puteți să puneți orice fel de paprika, dar eu folosesc numai paprika afumată majoritatea timpului, din cauza gustului. 2 linguri, dacă ar și curge din asta. Usturoi pudră, o lingură, că puiul fără usturoi nu merge pui, și punem și pudră de ceapă. Acum să amestecăm bine. Am pus cam
fix în bolul acesta de freca mea. Ți-am zis. O să dea o culoare roșiatică la pui din cauza datorită papricii. Paprika afumată foarte bună. Recomand la toată lumea să folosească paprika afumată. Înainte foloseam picantă, dar nu mai am voie să mai mănânc picant și așa că am trecut pe paprika dulce. Mai mănânc picant, dar nu așa de mult. Înainte mâncam foarte, foarte picant. Dar probleme de sănătate nu mai merge. Așa. Gata. Am amestecat. Și acum transferăm. Transferăm. Dacă nimeresc să transfer cum trebuie, e perfect. De obicei sunt cam îndemânatic la transferul ăsta de lichide dintr-o pungă în alta. Și acum amestecăm bine puiul. Nici n-am verificat până dacă e spart înainte. Acum mi-am dat seama, dar sper să nu fie spartă. Cam așa ceva. Acum o legăm bine. Poate mai are o surplusă de aer. O legăm bine și o transferăm la frigider pentru încă 4 ore. Cam așa. Încă pe 4 ore. O să stea la frigider încă 4 ore. Să se marineze cum trebuie. După aceea îl băgăm la prăjit, nu? Doar trebuie să iasă cel mai bun pui care am. Am scos de la frigider după ultimele 4 ore stată marinată cu lapte bătut. Și acum hai să-i dăm bătaie să vedem ce pregătim pentru sare, pentru făină. Avem nevoie cam aceleași ingrediente ca la marinata cu lapte bătut. Ceapă pudră, usturoi pudră și boia afumată și praf de copt. Și toate astea le punem în 250 de grame de făină. Așa că haideți să le combinăm în făină. Am pus praful de copt. Între timp sunt și cu ochii pe ulei. Încă ceva, puneți-vă, ca să puteți să facem puiul perfect, o să-l prăjim prima oară în ulei și după aceea la cuptor la 170 de grade. Așa că preîncălziți cuptorul la 170 de grade. Al meu este preîncălzit, uleiul este perfect. Acum punem o lingură de ceapă pudră, granulată, ce găsiți, nu contează. Mutăm aici. Usturoi. Usturoi și 2 linguri de paprika afumată. Sper că mai am aici. Nu am măsurat înainte, dar cred că e. Una. Cred că chiar la fix a fost. Chiar la fix 2. 2. Ok, acum am terminat. Amestecăm bine. Revin că am uitat ceva. Am uitat asta, mă scuzați, dar nu-mi place să fac de 7 ori video, așa că se mai întâmplă să le mai și comit. Așa că acum am terminat făina, amestecăm bine. Amestecăm. 170 de grade, 180 de grade am deja uleiul preîncălzit la 180 de grade. Acum puteți să-l încălziți, dacă nu aveți rămânetul la orice temperatură, nu contează. Și trebuie doar prăjit puțin puiul. Nu trebuie finalizat. Adică nu doar făcut puțin auriu. Îl dăm prin făină. Și acum, după ce l-am terminat de dat prin făină, o să-l scoatem într-o tavă. După ce l-am scos în tavă, scurgem bine uleiul, am pus tavă, am pus o foaie de hârtie, de șervețel acela de bucătărie, ca să scurgem uleiul și după aceea îl băgăm la cuptor timp de 30 de minute la 170 de grade, cuptorul preîncălzit. Am terminat de prăjit puiul în ulei, doar l-am făcut puțin rumen un pic, dacă vă uitați este maro.
Acum îl băgăm pentru 30 de minute la cuptorul la 170 de grade, cuptorul preîncălzit și așteptăm rezultatul final. Haideți! Gata, s-a terminat distracția, am terminat, am scos puiul de la cuptor, aproximativ 32-33 de minute. Puiul este făcut, pregătit de înfulecat, așa că asta a fost rețeta mea pe ziua de astăzi. Un pui cu 2 baițuri, băgat de 2 ori la marinat, prăjit și băgat la cuptor cu 170 de grade timp de 33 de minute, ceva de genul ăsta a durat. Așa că schimbăm cadrul acum ca să ne luăm la revedere. Aceasta a fost rețeta mea pe ziua de astăzi. Puiul făcut ca la carte, cum trebuie făcut. Foarte bun, foarte gustos. Nu pot să-l gust că este fierbinte și mă arde. Dar vă rog să mă credeți că am desfăcut mai devreme o bucată și e super, super bun. S-a mâncat deja, invitații au devorat-o. N-am ce să vă arăt, mă frige tare de tot, nu pot să vă arăt. Vă garantez că este un pui foarte bine marinat și condimentat cu un gust aparte, super, super, super bun. Dacă aveți timp și vreți să faceți ceva deosebit, vă urez poftă bună și spor la treabă. Noi ne auzim data viitoare cu o nouă rețetă la Deliciile Marinarului. Vă salută Marinarul și vă dorește poftă bună!